Salut! Sunt Marian Hangamu și urmărești al doilea episod al seriei Cum să cumperi CRM și să nu-ți pară rău. Dacă vrei să urmărești primul episod, am pus un link în descriere și am atașat carduri în acest film. Ca să urmărești toate review-urile și ghidurile mele, te invit să te abonezi la canalul Salesman Bride. Apasă și pe clopoțel pentru a fi notificat când adaug un film nou. În primul episod am clarificat noțiunile de bază ale CRM, respectiv noțiunile tangibile, cont, contact, prospect, și cele intangibile, lead, oportunitate, proces de vânzare. Astăzi am împărțit caracteristicile după care trebuie să te uiți atunci când cumperi un CRM în 3 categorii: must have, nice to have și mențiuni speciale. Înainte să intrăm în acest conținut, trebuie să spun că o achiziție bună începe printr-un proces de analiză a procesului de vânzare, a procesului de marketing și eventual a procesului de service, dacă vei folosi CRM-ul și pentru service. Cum să faci această analiză, ce trebuie să conțină, este însă altă poveste pentru altă dată. Să trecem la treabă. Caracteristici must-have care nu trebuie să lipsească de la niciun CRM pe care îl analizați. 1. Să nu contrazică, inventeze sau să altereze noțiunile de lead, cont, contact, prospect, oportunitate. Dacă o facem, cel mai probabil procesul nu este corect și vei avea dificultăți și cu angajații care au lucrat cu sisteme configurate corect și care nu vor înțelege sistemul tău original. 2. Să permită implementarea unor reguli de calificare proprii. Dacă lași calificarea din lead în oportunitate la latitudinea fiecărui vânzător fără reguli clare și verificabile, atunci vei avea un proces de vânzare condus de opinii, o practică neunitară și o lipsă de control asupra procesului. Ca să eviți asta, CRM-ul trebuie să-ți permită implementarea unor reguli de control. 3. Să permită personalizarea procesului de vânzare în așa fel încât să-ți poți implementa propria metodologie de vânzări sau service. Chiar dacă ai adoptat o metodologie de vânzări unanim recunoscută ca SPIN, Miller, Heiman, Solution Selling, Power Selling și așa mai departe, tot este posibil să ai nevoie de mici modificări. Nu vrei să fii constrâns de CRM să folosești un proces de vânzare rigid. 4. Să permită crearea și utilizarea mai multe procese de vânzări în paralel. Există foarte multe firme care au nevoie de procese de vânzări diferite în același timp. Marile companii nu cumpără la fel ca micile companii. Proiectele din privat se vând altfel decât cele din sectorul public, așa încât este foarte posibil să ai nevoie de mai multe procese de vânzare. Nu toate sistemele CRM sunt capabile să ruleze mai multe procese în același timp. 5. Să permite email tracking și alocarea mesajelor pe conturi, contacte, lead-uri, oportunități. Când analizezi un cont, contact, lead sau oportunitate, când verifici, ai nevoie ca toate conversațiile de vânzări și sau service să fie vizualizate unitar. Același e-mail trebuie să-l vezi și pe account, și pe contact, și pe lead sau oportunitate. Fără email tracking, valoarea sistemului CRM scade foarte mult. 6. Să permite integrarea cu website-ul și alocarea automată a lead-urilor. Suntem în 2020 și dacă trebuie să introduci de mână lead-urile venite pe website, atunci sistemul CRM la care te uiți este cu cel puțin 10 ani în urma vremurilor, iar tu vei plăti prin multe ore de data entry, lipsa unei caracteristici deloc complicate. 7. Să permite integrarea cu sisteme ERP, contabilitate, facturare, e-commerce și așa mai departe. Cea mai bună asigurare este să aibă API-uri publice pe care să le poți folosi fără să plătești furnizorului. Odată făcută vânzarea, clientul trece în ERP sau sistemul contabilitate pentru a fi facturat. Dacă sistemele nu sunt integrate, va trebui să introduci de mână datele clientului. Din când în când vei face erori și vei avea două registre paralele, una în CRM și alta în ERP. Când apar modificări în datele clientului, va trebui să le operezi exact în ambele sisteme, ocazie pentru alte erori. Vei dori să ai rapoarte care să surprindă atât veniturile și cheltuielile pe un client, cât și oportunitățile de vânzare la acest client. Poți avea astfel de rapoarte la zi doar dacă cele două produse sunt integrate. 8. Template-uri de e-mail-uri. Cu certitudine nu vrei să scrii fiecare e-mail de la zero. Template-uri dinainte gândite îți vor permite automatizarea răspunsurilor, le va permite începătorilor să sune la fel de bine ca veterani în vânzări și va economisi oricum o grămadă de timp. 9. Rapoarte standard și configurabile de către utilizator. Există un număr de rapoarte fără de care nu poți conduce un departament de vânzări, marketing sau service. Ele sunt aceleași pentru toți clienții, iar dacă sistemul nu le are, este ca o mașină cu barbizul opac. Nu vei ști încotro mergi fără pipeline pe perioadă, pe produs, pe agent, fără lead-uri întârziate, oportunități, fără activitate, număr de etichete de service pe perioadă, pe agent și așa mai departe. Îndată ce vei instala un astfel de sistem, va trebui să le comanzi producătorului, ceea ce îți va subția considerabil contul. Nu vrei așa ceva, vrei ca sistemul să conțină toate rapoartele standard și să fie suficiente. 10. Modulul de marketing care să permită mass mailing, newsletter, campanii de marketing. Acestea sunt facilitățile standard pentru un modul de marketing. Nu poți cere mai puțin. 11. Manual de instrucțiuni la zi. Nu poți ține minte tot ce ți se arăta la training și orice software cumperi trebuie să fie însoțit de un manual bun și actualizat.
12. Securitate. Ultimul lucru pe care îl vrei este ca leadurile și oportunitățile tale să ajungă la competiție, așa încât securitatea sistemului este o condiție eliminatorie. Am zis că fac doar 2 episoade, dar ne-am întins și categoria Nice to Have este prea importantă pentru a expedia în câteva cuvinte, așa încât o vom trata în episodul 3, pe care nu-l vei scăpa dacă te abonezi chiar acum la canalul Salesman Pride. Dacă sarcina cumpărării inițiale ți se pare prea complicată, atunci mă poți angaja pe mine să-ți fac analiza inițială, fișa de date de achiziție, să-ți rulezi procesul de achiziție, să te asist în negocierea cu furnizorii și chiar să gestionezi procesul de implementare. Până data viitoare îți spun la revedere!